Salut, sunt Vipie Petruț, sunt un tânăr inginer agronom la ferma Frâncești. Ne aflăm în localitatea Diculești, județul Vâlcea, unde lucrăm o suprafață de aproximativ 5.000 de hectare. Culturile predominante în această fermă sunt grâu, porumb, rapița, lucerna și plantele de nutreți. Ieri tocmai am încheiat activitatea de fertilizare. Am intrat în sole pentru că ne-a permis vremea, temperatura de afară. Solul a fost destul de înghețat și ne-a permis să putem intra în sole. Am reușit în ultimele 7 zile să acoperim o suprafață de 3.000 de hectare. Datorită utilizării aplicației Agriso, am reușit să eficientizăm timpii de comunicare cu operatorii noștri și vederea utilajelor în timp real unde se află pentru a nu rămâne suprafețe nelucrate. Vă dau și un exemplu. La început, când am venit în fermă, aveam o problemă cu identificarea solelor. Datorită faptului că foloseam toți aceeași hartă, știam exact unde ne localizăm. La sfârșitul zilei verificăm din nou aplicația să vedem ce ne-a mai rămas de făcut pentru ziua următoare și așa pot să le transmit operatorilor lucrările care ar trebui să fie efectuate în ziua următoare, fără a mai avea probleme în privința timpului pierdut, încercând să le facem atunci și pe moment. Trăim într-o era a tehnologiei și orice om ar trebui să țină pasul cu această epocă. Nu am mai lucrat într-o fermă care nu deține softuri pentru managementul fermei, dar cred că munca acolo ar fi foarte dificilă. Dacă aș avea oportunitatea să lucrez în altă fermă care nu folosește acest fel de softuri pentru gestiune, m-aș implica pentru achiziționarea unuia pentru a face munca mult mai ușoară. Mergem acum într-o solă unde testăm o tehnologie nouă, strip-till. Am semănat grâul imediat după recoltarea porumbului, fără a mai efectua nici un fel de lucrare. Și cum ați deprins voi chestia asta? De unde ați mai văzut undeva chestia asta de strip-till? Mi s-a părut că ar avea randament acolo? Da, are randament pentru că ne ajută să păstrăm apa în sol, nu permite evaporarea apei din sol, cum ar fi la lucrarea de arat, unde se pierd cantități importante de apă din sol. Și această solă o monitorizăm cu ajutorul aplicației Agriso pentru a vedea exact datele de care avem nevoie, de la consumuri până la randamentul propriu-zis al culturii. În partea asta avem cultura de grâu semănată în sistem strip-till. Suntem în testarea unor noi tehnologii de lucru. La noi în fermă vrem să ținem pasul cu tehnologia. Am cultivat o suprafață de aproximativ 8 hectare și așteptăm să vedem rezultatele. Vă mulțumim pentru vizită și vă aștept când în fermă activitatea o să fie intensă. Pentru ceilalți ingineri care nu folosesc un soft de management, îi îndemn să apeleze
la Agriso și să le exploateze la maxim pentru a avea rezultate.